Ei, eu salutare, prieteni, bine m-am găsit la un episod. Eu sunt Doro. N-am mai făcut de mult Minecraft. Zic că, bă, hai să facem Minecraft. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Hai să începem. Ne-am cumpărat și eu alt telefon și poate acum e mai bine să filmez Minecraft. Atunci aveam lag, dar acum vedeți că n-am nici un pic de lag. Și da, am mai făcut de foarte multă vreme Minecraft și nici n-am mai filmat pe YouTube, dar acum o să mai filmez că am alt telefon și da. Așa. Din păcate n-am lumea aceea. Da, să facem la zero. Să ținem aici, să fac și eu unelte ceva. Cum e mai bine să fac unelte și chestiile astea. Da. Dacă o să mergem în corp mai bine. Sper să n-am lag. Asta ce sper eu, tot sufletul. Ne-am cumpărat, dacă nu știți ce telefon mi-am cumpărat un Redmi Note 7. Și poate acum o să meargă mai bine ca Meizu. Dacă nu știți, am avut un Meizu M5K. Așa, am mi se descarcă telefonul. O să revin. Așa, am revenit. Mamă, nu-i pe atunci. Da, m-am freierit. Să revin. Am revenit la o mină aici. Am dat o mină așa. Pe ce? Și stăteam și unul, știi. Cable stau. Dacă nu se aude bine, îmi pare rău. Trebuie să cumpăr și un microfon, ceva. Din păcate căștile mi s-au deteriorat. Da, n-am prea mare chef să filmez, dar vreau să văd cum e calitatea video. Da, și să-l pun pe YouTube. Așa. Așa, haide. Trebuie să fac și butoanele mai mari. Da. Așa. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Facem și partea a doua. Dacă o să vreți. Like, comentariu, share.